doar la plic. Merhaba. Băi că ești. Aș vrea eu. Sunt foarte bune, foarte bune. Nu există. La-ri-la-ri-la-la. La-ri-la-ri-la-la. Și o să faci și repede. Arată bine. Miruna, ce faci, fată? Ai lipsit astăzi de la mine de pe live, nu-i fost. Ești bine? Param yok, kocam yok, çocuğum yok, problem yok. Hayatım var, hayallerim var, arkadaşlarım var, yarımlarım var. Opa! Și cum merge pregătirile? Problem yok. Cum merge pregătirile? Çok şey yok. Problem yok. De unde ești? Eu sunt din Vrancea, dar locuiesc în Germania. Dortmund. Voi? Problem yok. Păi tu ce faci acum? Faci lecții de turcă cu mine? Că nu înțeleg. Calgăși. Problem yok. Ayrım var. Și eu te-am întrebat, vrei să faci lecții de turcă? Că nu te înțeleg. Ai copii? Am și copii. Păi el vrea să-mi dea lecții acum. Cezar. Hello, my friend. Păi nu știu ce înseamnă, ia zi-mi tu. Ia. Câți? Am două fete. Am două fete, una de 9 ani, una de 7 ani. Dacă ai copii, dacă am copii, ce? Mulțumesc, draga mea. Voi aveți copii? Mulțumesc, asemenea. Pardon dacă ai. De ce pardon? Nu pardon.